Aho, aho, copii și frați, luați un loc și mă ascultați. Mâine anul se înnoiește, dar cu cine mai uimești? Viața-i grea, roborul-i mare, semni bunii anul n-are. Foaii verdi de trifoi va fi vai și amar din noi. Vremuri grele depășim, de pe o zi pe alta trăim. Am căzut în sărăcie, viața ni-pi datorie. De salariu nu mai zic, îi din ce în ce mai mic. Bani puțini și scumpi toate, luăm salariul, dăm pirate. Am ajuns toți nevoiași că-i grea viața la oraș. Chiar și aici, la noi în sat, lumea peste cap s-o dat. Oamenii sunt agitați, uită de surori și frați, uită de ai lor părinți, muncesc până cad în dinți. Un lucru îmi vine în minte, asta e, dăm înainte. Când înainte era mai bine, fetele mai gospodine nu stăteau pe Instagram, Facebook, Only, Telegram. Coceau și făceau sarmali pe TikTok, nu erau virale. Și bărbații erau bărbați, nu ca acum transformați, umblă machiați și rujați, poartă tocuri și colanți. Știu, vremurile s-au schimbat, dar ce-am zis e adevărat. Vreau ca anul care vine să o duceți cu toții bine, să aveți ce vă doriți și să fiți mai fericiți. Trageți plugul, mai flăcăi, și sunați din zurgălăi și strigați cu toții: "Ha!"